Bună ziua, dragilor! Bine ați venit în bucătăria mea! Eu sunt Eli și astăzi vă invit să facem împreună un cozonac de post cu dovleac, umplut cu cremă de cacao și nuci. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente. Pentru maia avem nevoie de 42 de grame de drojdie proaspătă sau 14 grame de drojdie uscată, 50 de ml de lapte vegetal, 40 de grame de făină și o linguriță de zahăr. Pentru aluat avem nevoie de maiaua făcută din ingredientele de dinainte, 1 kg de făină cu 10% proteină, 200 de grame de zahăr, 150 de ml de lapte vegetal, 500 de grame de dovleac copt, 100 de ml de ulei vegetal, 12 grame de sare și 2 lingurițe de extract de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat. Pentru umplutură avem nevoie de 300 de grame de nuci măcinate, 150 de grame de zahăr pudră, 20 de grame de cacao, 80 de grame de unt vegetal, 60 de ml de lapte vegetal și o linguriță de extract de vanilie. Pentru a unge cozonacii avem nevoie de 40 de ml de apă călduță, 2 linguri de miere și o lingură de zahăr. Acestea sunt toate ingredientele de care avem nevoie, așa că haideți să ne apucăm de treabă. Primul pas pe care îl facem este să punem dovleacul la copt. După ce îl tăiem pe jumătate și îl curățăm de semințe, îl băgăm la cuptorul preîncălzit la 200 de grade până se va înmuia. La mine a fost nevoie de aproximativ 40 de minute. După ce s-a copt, scobim cu o lingură pulpa și o zdrobim cu ajutorul unei furculițe sau cu ajutorul unui robot de bucătărie. Punem pireul într-o strecurătoare și îl lăsăm pentru cel puțin 30 de minute pentru a se scurge lichidul din el. Următorul pas este să cernem făina, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta, cozonacii vor fi mult mai pufoși. Cantitatea de făină întotdeauna diferă în funcție de cât este de uscată sau de marca pe care o folosim. După ce am cernut făina, pregătim maiaua. Punem într-un bol încăpător drojdia proaspătă sau 14 grame de drojdie uscată. Adăugăm o linguriță de zahăr care ajută la activarea drojdiei, 40 de grame de făină și 50 de ml de lapte vegetal. Laptele trebuie să fie călduț, să nu depășească 38 de grade pentru că va omorî drojdia. Amestecăm bine ingredientele și le lăsăm 5 minute să se odihnească pentru activarea drojdiei. După 5 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate. Facem o adâncitură în grămăjoara de făină și adăugăm maiaua. Este foarte important ca toate ingredientele solide să fie la temperatura camerei pentru a crește frumos cozonacii. Peste zahărul alb punem laptele călduț cu o temperatură de 38 de grade. Adăugăm extractul de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat și amestecăm bine pentru a dizolva zahărul. Adăugăm și laptele aromatizat peste făină. Adăugăm și pireul de dovleac copt.
Sarea o vom pune pe margine pentru a nu intra în contact direct cu drojdia, pentru că îi va încetini fermentarea. Nu vă zgârciți cu sarea, pentru că ea are un rol foarte important la aluaturile dospite. Amestecăm bine toate ingredientele și începem să frământăm. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și răsturnăm aluatul pe ea pentru a-l frământa mai bine. Dacă aluatul este foarte lipicios, mai adăugăm puțină făină. Cantitatea de făină întotdeauna diferă în funcție de cât este de uscată și de marca pe care o folosim. După aproximativ 5 minute de frământare, începem să adăugăm uleiul puțin câte puțin. Următoarea cantitate de ulei o adăugăm doar în momentul în care am incorporat-o pe cea de dinainte. Timpul de frământare durează între 20 și 30 de minute, în funcție de cum frământați. Pentru o frământare mai rapidă, vom bate aluatul încet pe masa de lucru. După aproximativ 20 de minute de frământare, aluatul este elastic și nelipicios. Ungem un bol cu ulei și transferăm aluatul în el. Acoperim cu folie de plastic și lăsăm aluatul la dospit până își va dubla volumul, aproximativ o oră. Între timp vom pregăti umplutura. Punem într-un bol nuca măcinată, adăugăm zahărul pudră, extractul de vanilie sau aromele care vă plac, laptele vegetal și untul vegetal. Amestecăm bine cu o spatulă și adăugăm cacaoa cernută. Incorporăm și cacaoa și am terminat cu umplutura. După aproximativ o oră, aluatul și-a dublat volumul. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și răsturnăm aluatul pe ea. Împărțim aluatul în 4 părți egale și formăm 4 mingiuțe de aceeași mărime. Vom face 2 cozonaci împletiți. Fiecare cozonac va fi format din câte 2 mingiuțe. Acoperim mingiuțele cu folie de plastic și le lăsăm să se odihnească 5 minute. După 5 minute aluatul s-a relaxat și îl putem întinde mult mai ușor. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și întindem cu ajutorul palmelor fiecare mingiuță în parte. Împărțim umplutura în 4 și punem pe fiecare dreptunghi o pătrime din ea. Întindem umplutura uniform cu ajutorul unei spatule. Dacă umplutura se întinde greu, putem să mai adăugăm puțin lapte. Mărginile le vom lăsa curate pentru a putea sigila ruloul. După ce punem umplutura, rulăm aluatul. Nu-l vom strânge foarte tare ca să nu pleznească la cuptor.
Venim cu ultima parte de aluat peste rulou și sigilăm mărginile și capetele. Facem în același mod și cea de-a doua parte de aluat. Așezăm în cruce rulourile de aluat și le împletim la stânga și la dreapta. După ce am format cozonacul, îl așezăm într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. Eu am folosit două tăvi cu dimensiunea de 10 pe 30 cm și înălțime de 8 cm. Acoperim cu folie de plastic și formăm și cel de-al doilea cozonac în același mod. Între timp, vom pregăti siropul cu care ungem cozonacii. Punem peste apa călduță o lingură de zahăr, adăugăm 2 linguri de miere și amestecăm bine pentru a se dizolva. Tot acum vom pune și cuptorul la preîncălzit la 170 de grade pe treapta sus și jos. Nu se folosește ventilatorul pentru că usucă cozonacul. După 30 de minute, ungem cozonacii cu siropul pregătit. Coacem cozonacii la cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru aproximativ 50 de minute. Timpul de coacere diferă întotdeauna de la un cuptor la altul. După aproximativ 50 de minute, facem proba cu un bețișor și dacă bețișorul iese curat, vom scoate cozonacii de la cuptor. Ungem imediat cozonacii cu siropul pe care l-am pregătit mai devreme. Acoperim cozonacii cu un șervet curat și îi lăsăm așa 10 minute. După 10 minute, scoatem cozonacii din tăvi și lăsăm pe un grătar să se răcească complet. Haideți să-l rupem să vedem și cum arată în interior. După cum vedeți, este foarte pufos și miroase ca la mama acasă. Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și dumneavoastră. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să vă abonați la canalul meu, este gratis, și să activați clopoțelul pentru a nu pierde niciuna dintre rețetele mele.
Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!